Eu practic judo de la vârsta de 10 ani, de 3 ani jumate practic. Mergeam pe drum și am văzut pe antrenorul meu că pleca la școală. Și am zis, mă duc și eu să mă uit ce este. Și mi-a plăcut acest sport și m-am început și eu de antrenat. Mie nu mi-a fost frică, deoarece eu credeam în mine că nu voi avea traume, nimic. Și acum am 3 ani jumate de judo fără nicio traumă. Prima medalie a mea a fost de locul întâi, în orașul Chișinău. După aceasta m-am dus la altă competiție și am pierdut. Și apoi am început să mă antrenez mai bine. Și acum am succese. În satul Sadva, în 2019, a fost hramul satului și s-a parcurs trânta. Am câștigat 2 copii și am câștigat acest premiu, cocoșul. Pe cocoșul cheamă Panchea. Dacă nu el, dacă nu va fi cu minte, eu dintr-un să voi face zeamă și voi chema copiii. În judo este mai greu să la început procedeile să le înveți, dar pe urmă te deprinzi. Petica de dinainte, petica de în urmă, aruncare peste șold, aruncare peste umăr, aruncare peste 2 mâini, uciumata, ciobăneasca, cârligul. Acest sport pe mine mă ajută să mă apăr, să am niște succese. L-am învățat, sportul nu mă încurcă deloc.